Sunt foarte fericit că sunt aici. În primul rând vreau să mulțumesc cu tot club de la FCU că a permis acest pas important în cariera mea. Și, cum am zis, sunt fericit aici și sper că în curând o să joc și începem, sperând din mâine, să ne castigăm. Nu e treaba mea asta, e treaba de impresar. Eu mă gândesc pentru ce am de făcut pe teren. După acolo de contract, asta e treaba de agent cu președinte și după spune la mine când trebuie să semne, semn. Cum e să valorezi 1,5 milioane de euro? Nu știu, nu mă gândesc pentru asta. Cum am zis, mă gândesc pentru teren. Pe teren nu merge 1 milioane, 2 milioane. Merge jucătorii la fel, dacă ai plătit nimic sau 1 milion, după trebuie să joci și te bat pe teren. Dar nu este pentru tine lucrul acesta, faptul că s-au dat foarte mulți bani, sunt așteptările mari în partea ta? Presiune pe cine vrea să are presiune. Cum am zis, eu mă gândesc doar pentru cel ce antrenorul mi cere și să ajute echipierii mei și, cum am zis, mă gândesc pentru ce am de făcut eu. Ce vă așteptări de aici? Este la FCSB și trebuie să gândesc pentru asta. Fiecare meci trebuie să... Toată lumea vrea să castige. Acum o să joc și fiecare 3 zile și o să fie greu, dar cred că toți jucătorii are visul ăsta, să joci în Europa, să joci pentru un club mare cum asta și eu sunt, repet, sunt foarte fericit. De când ești? Ai venit în România acum 2 ani, la Liga a doua, că vei ce mai bun marcator și vei semna pentru tot la Liga a doua? Tot cu sacrificiu, cu antrenamente, poți să ai totul. Fără asta, la mine niciunul m-a dat cadou în viața mea. Tot ce am avut a fost pentru sacrificiu, pentru antrenament și da, e o mare plăcere, dar nu e timp ca mă uit în spate. Acum ne uitam doar în fața și, cum am zis, mâine avem un meci foarte important potriva de echipa, că e în momentul foarte bun și suntem FCSB și trebuie să castigăm. Ești gata să joci și mâine? Ești pregătit să joci și mâine? Asta nu e treaba. Sunt pregătit. Da, sunt pregătit, sigur. Am jucat și vineri 90 de minute și sunt la dispoziție după. Nu e treaba mea. Gata să devii și golgheterul campionatului? Da. Și asta nu mă gândesc pentru asta. Mă gândesc pentru echipa. E important să castigăm toată lumea. Dacă castigăm, castigăm tot, dacă pierdem, pierdem tot. Nu e important ca să este goal getter sau nu. E normal, eu sunt atacant, treaba mea e să fac gol, să dau pasă decisiv, dar e important că ajut echipa în primul rând. Stilul acesta al FCSB-ului se potrivește? Ce calități ai tu, crezi că te ajută? Când joci echipa mare, e normal. E mai bine, mai frumos, e normal. Aici sunt jucătorii cu calitate mare. Pentru caracteristică mie pot să bagă bun centrare, bun pasă de gol. Pentru atacant, pentru vârf, este important asta și sunt sigur că o să găsesc și aici din colegii mei. Meseria asta de atacant e destul de dificilă. Obligația ta e golul. Ce trebuie să faci ca să dai cât mai multe goluri aici la FCSB, că toată lumea așteaptă de la tine. Da, sigur. Cum am zis, sunt vârf și trebuie mea să fac gol, să fie decisiv în fața portii. Dar, cum am zis, nu e doar asta, e vorba că ajut echipa cu jocul, cu cere, te cere antrenorul și ușor sunt sigur că o să dau totul pentru echipa. Așa liniștit, că îți place să citești. Cum ești tu așa în afara terenului?
Da, cum am zis, pentru mine aici, viața în acest baza, acum caut o apartament cât mai aproape aici, pentru că 90% din timp eu mă gândesc pentru asta. După, e normal, am iubit aici, e normal ca și ea vrea să are puțin timp liber cu ea, dar pentru mine, dacă merge bine pe teren, și viața afară e frumos. Dacă nu merge bine pe teren, și afară nu e ușor. Italia a dat mereu atacanții importanți fotbalului. Care este atacantul tău preferat din Italia, de-a lungul timpului, mă refer, nu neapărat din acest moment, și de ce? Da, cum ai zis, în Italia au fost multe... Nu, da, pot Vieri sau, dar acum mă uit pentru acum, dar e important ca să te uite la toată lumea și încerci să înveți ceva din toți. Suporterii de la Craiova au bombardat și cu mesaje, supărați? Nu, am... au fost frumos și foarte frumos pe tot timpul că au fost acolo și acum m-au zis bafta, nu, niciunul, jur, niciunul a zis, e normal, erau puțin... Da, pot, dar nu, cu mine m-au zis bafta și o să fie unul dintre noi mereu, dar au fost 2 ani frumoși și acolo, dar... În viața, la fel, fotbal, viața merge repede și trebuie să te uite în față. Mai avem celebra întrebare, nu ți-e frică de Gigi Becali și clinicile dumneavoastră? Nu, toată lumea au frică pentru asta, m-au zis pentru asta, dar am avut și acolo o patron cu mare pasiune, cu mare, cu asta atitudine, dar... Cum am zis, sunt aici pentru să ajut echipa, să ajut și o să dau totul 100% pe teren și cred că toată lumea o să aveți asta. Eu și mă spun la Palermo. Am fost la FCSB, de Ligo Priva, care a avut succes. Sigur. Erau copii, dar mi-a uitat la Champions League și că fiecare meci era gol de Priva Cari și m-a uitat. Pot, am cunoscut Steaua din Pentru el. Speram. Ești născut la Palermo, ce ar avea în comun românii și sicilienii? Da, sunt similar. M-a găsit foarte bine aici, din primul moment. Acum nu știu ce... Dar da, la fel ca cu atitudine, cu să fie ospital, asta suntem similar. Și cu mâncarea sau ai rămas pe pizza? Da, nu, mâncare îmi place și romana când pentru cel ce am mâncat. Nu, îmi place și... Mai bună pizza în Italia? Poftim? Pe mai departe, ce-ți dorești? Ca FCSB să fie o rampă de lansare pentru seria? Adică... Nu, acum sunt aici, sunt foarte fericit aici, mă gândesc doar pentru această echipă, să ajut echipa, să ajungem la rezultatele cu această echipă și ce este în viitor nu mă gândesc acum, mă gândesc doar pentru mâine acum și după mă gândesc pentru meciul viitor și la sfârșit anul vedem unde am ajuns.